Cineva mi-a cerut imagini cu Arieșul. Sunt în malul Arieșului. Am găsit o piață frumoasă pe care am să mă așez. Sunt cam în locul în care, uite acolo, pare să fie ca aproape o insulă. În zona asta, când aveam vreo 8 ani, 9 ani, erau primii mei ani în Turda, era o insulă, un ostrov, în zona asta, vis-a-vis de, în dreptul râpei Podor. Nu erau balastiere și alte firme pe aici. Și veneam cu unchiul meu, treceam prin apă până aproape de genunchi. După care, pe insulă, stăteam și pescuiam, ca și huckleberry fin, tom soare. Acum apele sunt puțin umflate, a plouat la munte, vin bucăți de lemn, vin nelipsitele peturi, ca dovadă de civilizație, avem civilizație la munte. Cum vă place? Câteva Arieșului. Râul al cărui nume vine de la aur, Aureus. Iar sus, la Roșia Montană, la Roșia Poieni, aurul a ajuns să fie un blestem pentru munți, pentru soarta munților frumoși. Da, să ducem în pace și să sperăm că nu se întâmplă, să ascultăm Arieșul. Parcă e cel mai frumos. Mulți ani în urmă, când am fost prima oară în Praga, lângă de Sfântul Carol, ascultam Vltava. Bineînțeles, de asemenea ascultam Vltava, și de fapt ascultam poemul simfonic al lui Dvorak. La noi nimeni n-a compus un poem simfonic pentru apele Arieșului. Mi se pare că Marțian Negrea ne-a lăsat un poem nu chiar sau nu chiar Arieșul. E un râu mare, nu știu dacă are 200 de km, dar foarte multe legende legate de undele lui. De exemplu, din apropiere de aurul de sus, de la muntele Găina, unde era o găină care ouă de aur. Cred că nu puteai face papară din ele. Și atunci au tăiat găina
De aici până la Mureș mai are vreo 20 de kilometri. Oricum e puțin soare, chiar dacă e și vântițel, e puțin soare care bucură păpădiile sau potbalul, ce știu, ce și potbalul în păpădie. Ia uite, deja puf! Deja s-au făcut puf. Uitați-vă la sfera pufului de păpădie și ascultați ambele. E timpul să plec. Prea bine stau aici. Ne apropiem de apă. Ne apropiem de niște mlădițe frumoase. Ca dacă mai aveți vreun dubiu, primăvara e aici. Să văd ce drum găsesc ca să urc pe dig, spre digul care marginește, desparte Arieșul de Cioramica. Să aveți o zi bună cu soare.